Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și îți spun bun venit în bucătăria mea, unde continui seria cu propuneri pentru Crăciun, de data asta cu ceva sărat, pentru că așa e la noi la români, poți să ai oricât de multe prăjituri, dacă nu ai și o sărățea, o pogăcea lângă un pahar de vin, parcă n-ai pus nimic pe masă. Propunerea mea de azi e o rețetă de pogăcele cu telemea, foarte fragede și foarte gustoase și urmând rețeta pas cu pas, veți vedea că sunt și ușor de făcut. Ingredientele pentru aceste pogăcele sunt dintre cele mai simple, după cum veți vedea. Pentru aluat voi folosi 550 de grame de făină, 25 de grame de drojdie proaspătă și o linguriță de zahăr, 100 de grame de unt cu 82% grăsime, 100 de grame de telemea rasă, un ou întreg, 200 de ml de lapte și în plus un pic de ulei pentru uns planul de lucru. Pentru împachetări voi avea nevoie de 150 de grame de unt cu 82% grăsime, 150 de grame de telemea, un ou bătut pentru finisat suprafața pogăcelelor la final și pentru presărat, chimen, parmezan răzuit, mac sau ceea ce vă place mai mult. Hai să ne apucăm de treabă! Primul pas, activarea drojdiei. O pun într-un castronel, adaug o linguriță de zahăr și o frec bine până când se lichefiază. O las deoparte până se umple bine și se umple de bășici la suprafață. Peste făina cântărită în castron, adaug 100 de grame de unt în bucățele și tot acum de la început o să adaug și 100 de grame de telemea rasă. Iar primul pas va fi să încorporez cu mixerul untul și telemeaua în făină. Am lucrat făina cu untul și telemeaua până când am obținut acest aspect granulat, ca de nisip ud, semn că toată grăsimea este încorporată în făină. Și acum o să adaug drojdia, deja activată, un ou întreg și laptele călduț. Păstrez o rezervă de lapte, în cazul în care va fi nevoie de mai mult pot să adaug, e mai greu să-l scoți. În timp ce frământ, adaug treptat și restul de lapte pe care l-am păstrat deoparte, dar prefer să procedez astfel pentru că, în funcție de umiditatea făinii, de mărimea oului, poate să difere cantitatea de lapte absorbit. După vreo 5 minute de frământare, la viteza cea mai mică, am obținut acest aluat complet nelipicios, se desprinde de castron, nu aderă nici de mâini, iar acum o să modelez aluatul pur și simplu într-o bilă și îl pun într-un castron curat, uns cu puțin ulei. Și uite ce frumos se vede telemeaua în textura aluatului, este și motivul pentru care nu am pus altă sare în aluat, oricum o să mai adaug telemea și la împachetare, după cum vei vedea. Înfoliez castronul, evident că se poate acoperi și cu un prosop umed, împăturit în două sau, dacă nu, cu un capac. Iar acum voi pune aluatul într-un loc călduț unde îl voi lăsa până când crește cât să-și dubleze volumul. Și până când aluatul dospește, îmi pregătesc untul cu telemea pentru împachetat, care este foarte, foarte important. Am cântărit aici cele 150 de grame de unt și o să rad 150 de grame de telemea pe răzătoarea cu găuri mari. Și sigur, această rețetă de pogăcele propuse de mine cu telemea poate fi ușor adaptată gusturilor voastre. Puteți înlocui o parte din telemea cu brânză de burduf pentru o variantă mai picantă sau cu cașcaval, dacă vă place mai mult. Mie chiar îmi place cu telemeaua asta, nu e excesiv de sărată, e o telemea mai proaspătă, cu un gust blând și foarte potrivit. Peste untul din castron, cele 150 de grame, după cum am spus, o să pun toată telemeaua rasă și cu mixerul voi omogeniza untul cu telemeaua, evident că se poate omogeniza și manual. Iată, aluatul a crescut frumos și sunt gata de prima împăturire. Am aici la îndemână pasta de unt cu telemea, am și un pic de ulei cu care o să ung puțin planul de lucru, să ne apucăm de treabă. Deci, ung planul de lucru cu o peliculă fină de ulei, ca să preîntâmpin lipirea aluatului de acesta. Apoi răstorn aluatul din castron, uite ce frumos a crescut, e plin de bășicuțe de aer. Acum o să-l întind puțin cu palmele, îi dau o formă aproximativ pătrată. Și apoi cu sucitorul îl întind într-un dreptunghi cu latura cam de 35 de cm pe 50-55 de cm.
Asta e așa, orientativ, pentru că nu e obligatoriu să păstrați chiar aceste dimensiuni. Acum o să distribui pasta de unt cu telemea pe toată suprafața aluatului. Pentru început o sfărâm așa, după aceea o să o întind mai bine. Odată ce este uns aluatul pe toată suprafața, o să îl împachetez în 4 din ambele părți, îl răsucesc așa și încerc să elimin aerul pe care eventual l-am încorporat în aluat. Aerul ăsta o să încurce la următoarele împăturiri, așa, și îl mai pliez o dată pe lungime. Acum o să înfoliez aluatul și o să-l dau la frigider pentru 30 de minute. După 30 de minute la frigider, scot aluatul din folie și îl pun pe planul de lucru. O să mai pun un pic de ulei ca să fiu sigură că nu se lipește. După răcire, aluatul se simte mult mai ferm. Va fi încă și mai ușor de efectuat această a doua împăturire. Acum voi presa cu sucitorul deasupra aluatului din loc în loc cât să îl aplatizez un pic, apoi voi începe să-l rulez cu sucitorul pe toată suprafața până când obțin un dreptunghi de dimensiune aproximativ egală cu cel în care am întins aluatul inițial înainte să îl fi uns cu pasta de unt și telemea. Acum voi plia aluatul în 3, iar dreptunghiul lung și îngust obținut îl pliez încă o dată pe lungime, exact cum am făcut și prima dată. Îl înfoliez la loc și peste alte 30 de minute la frigider îl voi întinde în foaie și pogăcelele vor fi gata de cuptor. După alte 30 de minute la frigider, am scos din nou aluatul pe planul de lucru, dar am pornit și cuptorul fixându-l la 200 de grade Celsius, modul de coacere statică. Aplatizez puțin aluatul cu sucitorul, îl întind cam până la 2-3 cm grosime și apoi îl împart în două, pentru că asta îmi va face lucrul mai ușor. În continuare voi întinde câte o bucată pe rând, dar mai întâi uite cât de frumos se văd straturile în interiorul aluatului în această secțiune. Prima foaie de aluat o întind cu sucitorul pe planul de lucru uns cu ulei până la o grosime de 7-8 mm, apoi o voi decupa formând pogăcelele. Pentru decupare eu folosesc acest decupator cu diametrul de 5 cm, dar se poate folosi și un pahar cu marginea subțire sau, la fel de bine, se pot decupa pătrățele, pogăcele pătrate, de ce nu? Mă gândesc că ar ieși apetisante și dolofane ca niște pernuțe. În fine, cu decupatorul pe care îl folosesc încerc să reduc pe cât posibil pierderile, așa că decupez cercuri de aluat pe cât posibil mai apropiate unele de altele, cu toate că, de fapt, voi folosi și aceste resturi de aluat care rămân de la decupare, făcând niște sărățele. Așadar, după ce termin de decupat pogăcelele, resturile astea pur și simplu le adun la un loc, le presez și le întind direct cu sucitorul, fără să le frământ înainte. Iar după ce termin de decupat pogăcelele din prima parte de aluat, procedez identic și cu cea de-a doua. Pe măsură ce le decupez, aranjez pogăcelele în tăvi acoperite cu hârtie de copt. Mie mi-au ieșit 62 de bucăți, așa că am folosit cele două tăvi ale cuptorului și încă o tavă mai mică în care am pus 12 bucăți. Odată aranjate în tăvi, le ung pe suprafață cu ou bătut și mă străduiesc să nu ung și lateralele, ceea ce ar deranja pogăcelele în timpul creșterii. Presar pogăcelele cu parmezan ras, semințe de chimen și semințe de mac, se pot presăra cu diverse adaosuri după gustul fiecăruia, apoi le coc pe rând în cuptorul preîncins la 200 de grade Celsius într-o înălțime medie, timp de 20 de minute fiecare tavă. Uite cât de frumos au crescut și cât sunt de rumene și apetisante pogăcelele cu parmezan, dar cele cu chimen în niciun caz nu sunt mai prejos. Arată impecabil și acestea. La fel și cele cu mac. Și nu în ultimul rând, iată și sărățelele. Nu sunt cele mai aspectoase sărățele, dar să nu uităm că le-am făcut practic din marginile rămase. Uite cât de frumos au crescut și vă asigur că sunt absolut delicioase. Și cam atât a fost. Miros absolut senzațional, sunt delicioase și fragede de se topesc în gură și după părerea mea nu sunt chiar atât de greu de făcut. Mai mult durează timpul de așteptare decât lucrul efectiv cu aceste pogăcele cu telemea, dar în timpul ăsta de așteptare putem să facem o mulțime de lucruri, de exemplu chiar să decorăm bradul de Crăciun.
Însă, chiar dacă am desenat eu pe tablă un brad de Crăciun, să știți că pogăcelele astea se potrivesc la orice ocazie, festivă sau nu, pentru că sunt păcătos de bune și mereu îți vine să mai iei câte una să o ronțăi. În fine, dacă vă tentează să încercați rețeta acestor pogăcele cu telemea, să știți că, așa cum v-am obișnuit, rețeta completă, cu mai multe detalii și inclusiv lista de ingrediente în format text, le găsiți pe blogul meu, în articolul al cărui link doar ce a apărut pe ecran. Dacă vă va plăcea, vă invit să distribuiți rețeta și prietenilor voștri de pe rețelele de socializare și să știți că pe mine mă găsiți și pe Facebook, pe Instagram, de puțină vreme și pe TikTok. Parcă nu am fost chiar așa de activă pe TikTok, mărturisesc, însă în orice caz canalul meu de YouTube rămâne locul unde vă aștept mereu cu noi rețete și idei delicioase. Așa că abonați-vă și subscribe la toate notificările. Pe curând!